Aurel Solan azi ar trebui să urce. Doar nu se publică trade-urile pe aur. Pe Discordul de aur îl găsești pe dantoman.ro sau dantoman.trade. Este afaceri pe viitor să investim în imobiliare? Da, este, dar cresc foarte puțin imobiliarele, adică încetul, știi? Cam așa ceva. Așa, dați un share, mânca mama. Golanilor, sunteți 488 aici și aveți doar 29 de share-uri, da? FBO, salutare, Daniel, US 30, Wanda, IC Market, IC Market, nu AC Market. Mi-aduc aminte când spuneai de aur, da. Spuneam, da? Puțin lumea ascultă și după aceea mă înjură. Bă, că ce vinzi tu cursul? Să le drag de cursuri, nu mai luați cursurile și băgați-vă singuri pe bursă și pe aia vă rupeți picioarele. Foarte simplu, da? Bă, știți care e durerea mea pe aici cu voi? Vă place să fiu acid, să vă înjur și să vă fac putori și leneși. Și dacă am un discurs de asta care mai tâmpit, care mă obosește câteodată, vine multă lume. Se uită multă lume pe TikTok. Bă, românii se vor înjurați, cred. Că sunt niște putori așa la nivel național.